Spania. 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 Argentina. Spania. Spania. Argentina. Spania, lejer. Spania. Spania, veri. Spania. Spania toată ziua. Spania. Argentina. Argentina. Spania. Spania. Cam mult timp. Argentina. Argentina. Spania, cred. Oțelul Galați. Spania. Cine câștigă în seara asta? Spania. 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 Argentina. Spania. Cea mai bună. Argentina. Câștigă în seara asta? Spania. Cine câștigă în seara asta? Argentina. Spania. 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 Da. Argentina. Cine câștigă în seara asta? Oțelul Galați. Spania, Spania, clar, Spania. N-are cum, Spania, sigur. 3-1 Spania. Spania 3-2. Oh!